Pasiunea mea de flori, eu cred că vine de la mama mea. Mama mea adoră florile. Eu nu m-am gândit că noi cu asta o să ne ocupăm. Deloc. Cred că îi devin mama soacră, pentru că ea era organizatoare de evenimente gen bucătărie moldovenească. Pur și simplu a fost un magazin de flori care semăna brocant. Salutare tuturor! Ne aflăm la Coulommiers, într-un loc deosebit de frumos alături de Igor și Nadejda. Bine ați venit! Suntem în buticul nostru de flori, care a fost deschis recent, pe data de 1 mai. Totul s-a pornit de la o idee. După ce am intrat eu odată în acest butic și vorbeam cu doamna că mai cumpăram câte un buchet de flori pentru doamna Nadejda. Și doamna a spus că ea în curând vrea să vândă acest butic și demenajează în Canada. au spus că vinde, dar este deja cumpărător. Okay. Peste 2 săptămâni Igor se uite pe Le Bon Coin, că noi căutăm de fapt o afacere stabilă. Când îl vede Igor pe Le Bon Coin, zice, hai să încercăm. Zic, nu, e prea scump. Hai să încercăm. Și am încercat și am reușit. Am urmat pașii care trebuia să-i facem pentru a fi acum aici. Și ieri am asistat la o deschidere foarte frumoasă, împreună cu mulți oameni care vă încurajează și vă susțin. Ieri au fost printre primii clienți ai noștri, unde le-am gătit și mâncare și decor și le-am găsit. Deci chiar începuturile. Pe lângă florile care ați le avem în vânzare, vrem să creăm un salon luite. Ce vrem să mai facem aici? Vrem să dezvoltăm cu baloane, cu scris ceva personalizat. Care ar fi mesajul pentru toți cei care își doresc să deschidă o afacere aici, în Franța? E important să-ți dorești, să știi ce-ți dorești, mergi înainte, pentru că o să reușiți. Totul vine de la idei, parcurs și finalizare. Multă muncă, cu mult efort, cu încredere în sine. Oricare afacere este, așa o formulă, este asumarea unui risc. Este ca o loterie, am impresia. Intrăm în joc și după aia nu ai încotro și pui tot efortul ca să meargă. Noi vă felicităm pentru această deschidere care se anunță Mersi. Cu perspectivi mari. Mulțumim, pe curând, Igor o să vii des la noi după flori. Bien sûr, Noi livrăm dacă ceva. Ah, ok.